Bună și bine v-am regăsit la un episod din Clash Royale. Am mai făcut eu câteva lupte și n-au fost câteva, au fost cam vreo 20 și am trecut arena 3. Deci nu vreau să cred, l-am bătut pe vecinul meu într-o zi. Uitați-vă câte geme am. Deci uitați-vă. 124, eu mi le păstresc un pic ca carduri epice. Nu că mă interesează efectele, un pic ca carduri epice, dar așa și... Oh, nu. Mai bine Încă n-am nicio carte de pe arena 3, înainte eram 6. O să o recuperez. Aceasta este prima luptă. Da, aceasta nu știu dacă nu să mă descurc. N-aveam Witch-ul sau Valkyria. Oh, eram sigur că are ceva. Eram sigur că are Valkyrie. Deci nu știu cum, dar eram sigur că are o Valkyrie sau ceva. Să-mi ia Skarmy. Că era prea... Oh, știu că pun Fireball pe Bomber, dau gaz Bomber-ul. Adică dacă îți dau un hit al lui, e 102. Deci e extrem de mare. Încerc să dau click pe mini P.E.K.K.A ca la prinț, dar nu merge. Că la prinț, când dai click pe el, începe să bage viteză. Fă-te 3 elixir, să mort. Că-mi pică turnul. Uite, acum abia. Uite, prințul. Puf, pune Skarmy. Skarmy Arrows. Ar merge și un prinț. Dar mie că mă risc. Hai că mă risc. Dau click pe el și bagă viteză. De ce îmi place la prinț? Da, cam sigur că bagă și mini P.E.K.K.A. Cu mini P.E.K.K.A de 2, dă un hit la prinț și e mort. Pe asta o pierdem, sigur. Prevăd asta. De ce am pus Fireball-ul? Că nu mai aveam răbdare. De-aia am pus Fireball. Că nu mai vedeam unde e cerculețul ăsta acum. Cred că nu mai filmează. Că de obicei când nu mai filmează, ori nu scrie nicio cifră pe el, ori dispare. Deci nu am ce să fac împotriva Bomber. Uitați Bomber-ul. Cea mai bună carte. Adică dacă îți dau Fang, boss, și îmi dai un hit pe aia, mini P.E.K.K.A. Înainte aveam P.E.K.K.A și Inferno Dragon și Giant Skeleton. Alea le-am primit de curând. Acum o săptămână. Las-mă bată. Serios, mai am șanse. Cum să ai așa cărți? Prințul de 2. Doar dacă hackuiești serverul. Nu, sau poți să-i păcălezi pe aia din clan. Cum? Am păcălit și eu odată pe vecin. L-am făcut să-mi dea un baby dragon. Și avea și el doar unul. Și mi-am făcut de 2. El nu mai știa că n-are. Și am zis tu, păi s-a enervat. Apucat filmat la bătaie. S-a enervat atât de tare. Baby dragon. Și eu l-aveam la 2, era super. Știți ce era foarte, foarte rău? Dacă avea 0 carduri, 0 de-alea, cum se numesc? Carduri de un card. Asta sună cam ridicol. Să vi-l ia, adică să nu mai aveți. E ca ridicol. Adică tu ai muncit pentru Inferno Dragon atât de mult și unul să hackuiască să ți-l ia, să-ți dea hack. Da, și eu pot. Nu dau hack, nu pot să dau hack. Eu am o chestie, am server privat și pot să deschid orice chest vreau.
nu le cumpăr, adică am 1.000.000 de geme și 1.000.000 de alea, cum se numesc, de gold, cum se numește de fapt. Te copiez, boss. Nu, nu mi iei tu prințul. Sau ba da. Ce mi-mi plăcea să-i dau hack. Deci de obicei îmi plăcea să fac asta pe server privat. Mă jucam cu trainerul și ai ce cărți vrei. Ai și orice. Inferno, dragon, orice. Graveyard îmi plăcea. Dar pune același push tot timpul și te face. Dar nu l-ai bătut tu. El pune același push, trainerul. Deci mie îmi punea gigant. Și cum punea de chestia, adică e ridicol. Giantul la 2 să știți că nu e mai chestie. Dar Giantul la 3, da. Deci chestia asta e prea mică, Giantul la 2. Dar dacă intru acum pe serverul privat, mi-l fac la level maxim. Dacă am diamante. Normal, trebuie să ai și diamante. Sau gold. Să respawnează. E super, adică vrei să primezi graveyard. Și te antrenezi cu cartea aia, înveți să o folosești. Adică serverul privat este folositor. Nu pentru că nu poți să faci turne și alea. Dar este foarte folositor. Ești și începător, uite, și ai serverul privat. Te înveți tu cu cărțile. Pe serverul privat vă dă în prima arena 11, o să fiți cel mai tare. Deci din prima 11. Nu puteți treceți arena, deci are cea mai proastă fază. Cum puteți treceți arena? Hai, că las mă bată. Vezi și voi ce are. Uitați-vă. Giant și cum Valkyrie. Hai mă, că aș putea spune cu fireball-ul și cred că le-aș pica. Ne. Și chiar arena. Da. În acest episod vreau să fac și un mic chest opening acum. Stați un pic. Așa, acesta este. Să vedeți când, să vedeți gemurile și astea. Să le vedeți. Deci este super! Adică în viața mea n-am făcut așa ceva. Și super! Cine știa că Mega Knight-ul este legendară? Mega Knight. Da, și e super că pot folosi ce cărți îmi doresc. Am mutat. Ăsta e chestul meu preferat. Deci. Ce e mai bun acum? Cannon. Stați un pic. Oh my god. Ce este extra gold? Executioner, da. Ne pică și legendară. Balon, cum să pice Inferno. Vreau Lumberjack. Vreau să-mi fac un deck. Am văzut la Body și Luca. Deci unde-i Lumberjack-ul? O carte și spelul ei. Pisice Lumberjack. Hai că fac ce vreau. Bandita, îmi place. Intră în turn de o grămadă. Minerul. Îmi place minerul, chiar. Am nevoie acum de rocket. Dacă am tornada combinată cu rocketul, poate să pună câte unități vrea. Uite și la Lumberjack, așa mi-l bag. Vreau să pun chestii puține. Vreau... Unde e cartea?
vreau să vă zic o carte secretă. Pun un pic pauză pe video